Multe mi se nasc în inimi și cu inimile pierd. Doar un singur vis rămâne. Ce frumos va fi în cer. Aleluia, aleluia! Pentru visul aceasta, Doamne, izvorând din zări albastre, ne-am întors pe totdeauna de la visurile noastre. Visăm și ducem dor după sfânta ta marire, când cu trâmbița pe buze vei veni tu, Sfinte Mire. Aleluia. Patrie mult așteptată de atâtea lungi milenii, câte jertfe n-au fost date pentru ale tale premii, câți martiri arzând pe ruguri în arenele romane, printre fiarele din junglă, printre fiarele din mare, și cu cât urcau pe ruguri, și cu cât săpau morminte, dorul patriei divine se aprindea și mai fierbinte. Nu avem lacrimi pe lume, nici cuvinte, o Iisuse, chinurile de aici nu pot fi alături puse. Ce frumos, toate unite, mii de coruri într-o ceată, ce frumos are să fie o familie și un tată. Aleluia. Și la toată slava aceasta și la această bucurie, cât mai este har în lume, poate oricine să vie. Amin. Poți tu să stai departe de Iisus, de pocăință, și să nu primești iertare într-o clipă de căință? Vino tată, vino mamă, vino fiică, vino fiu, vino până ușa e deschisă, vino până nu e prea târziu. Vino, nu-ți mai pierde vremea, alte lucruri nu se cer, tu nu poți concepe în lume ce frumos va fi în cer. Aleluia. Când vei pune slava aceasta decât toate mai presus, vei simți cum fără margini te apropii de Iisus. Aleluia. Vei simți cum ca prin farmec toate visurile pierd. Numai pentru dorul acesta, ce frumos va fi în cer. Amin. Domnul să te binecuvânteze.